Vai! Dai! Piau! Vini! Vini! Hoțomanule! Vini! Vini! Lasă Gio! Lasă Gio! Vai! Hoțomanule! Mâncare la găinuțe, burum bum bum, burum bum bum, parapapam. Găinuțe, bună dimineața! O, s-a ouă găina! Da, ce s-a ouă găina? Bravo, fată! Bravo, puștoaica! Hai să bagi băgămânuța. Și luăm ouțul. Bravo, mulțumesc. A luat ouțul. Bravo, fetele. Așa vă vreau. Mulțumesc pentru ouț. Bravo, fetițele. Și astăzi începem o nouă zi. Bună dimineața, Gigi. Bună dimineața, Duduliuciu. Dai.